mingea revine la Stăviști. Tănase, încă o dată Tănase, dribling frumos, este gol! Stefan Nicolić, vă spuneam că nu a marcat des în sezonul trecut pentru Steaua, dar a făcut-o cu Petrolul și aproape în același fel. Venit din spate, din cădere, tot sub bară. Stefan Nicolić, 1-0 pentru Steaua, minutul 20, Supercupa României 2013. Steviștii se uită după Piovacari. Nicolić este însă asul lui Rege ca până această seară. Minge excelentă făcută de Tănase. El este cu cel puțin jumătate din gol. Iată-l aici, driblând frumos pe lângă Neag. Mustivar îl lasă pe Nicolić, alergând Alene. Ghiler nu-l blochează pe Nicolić, care pune mingea sub plasă, sub bară. Era deja în plasă pe Sania. Tănase la Tovlevici. Sucala se retrage, este deja prea mult. S-a aventurat prea mult, penalt. A căzut în careu și penalt, este penalt. Clar. Este o decizie corectă a lui Ovidiu Hațegan. Penalt e clar pentru Steaua și roșu. Manase este al doilea cartonaș galben și eliminare pentru Manase. Jucătorul din Republica Centrafricană, Pesania, îi reproșează lui Cristi Balaj o hipercorectitudine în această fază. Nu pare să fi vrut să-l faulteze, dar asta e decizia. Atacantul era singur, a fost cu mâna pe el. Manase. Și unul dintre simbolurile Stelei de astăzi. Petrolul în 10, Bourceanu! Apără pe Sania, jocul rămâne deschis, chiar dacă Petrolul este în inferioritate numerică, ci cu grozav în fața lui Alexandru Bourceanu, tot jucătorii înalței Stelei în care unui Pesania. Sunt acolo și Nicolić și Sucala! Ce gol marcat de Sucala! La o victorie senzațională a fundașului central al Stelei, este stadionul fundașilor pentru Steaua. Chiricheș a reușit mai multe goluri în Europa decât în campionat. Asta a învățat-o alături de gardă și în clubul din Ibița. Aceasta este încă diferența și probabil așa va rămâne, diferența între fotbaliștii care joacă la noi și cei mari din Premier League. Spunea Gardoș, ne-am făcut vreo două ore curaj să-l abordăm pe Lampard pentru o poză, deși nu trecuseră mai bine de două luni de când se întâlniseră cu englezul. Și chiar ne-a ținut minte, este remarca făcută de Gardoș. Sucala, un jucător cerebral, a arătat-o, iată, în această fază. Este golul vieții lui Sucala, fundașul adus de la Petrolul, pariul lui Regecamp. Execuția lui Bourceanu și parada lui Pesania. Între timp, Gheorghevski, este gol! Al lui Pintili! Golul numărul 1 al lui Pintili la Steaua. Cel mai bun gol al său, cel mai frumos. A marcat și sezonul trecut din șuturi de la distanță. Parcă niciodată însă mingea nu s-a prins întrebare. Și va fi probabil un nou moment de dans, de sărbătoare pentru steliști. Nu este nimic pregătit. Sucala, Pintili, Nicolić. Se uită în sus, să încearcă să-și vadă golul. Iată pasa lui Gheorghevski și reluarea lui Pintili. Ce să-i faci? Steaua câștigă cu stil la această repriză, 3-0 înainte de pauză.
Chiovacari blochează și italianul se duce poate spre primul gol al său la Steaua. Chiovacari și Pesania cu a doua intrare în situație de 1-1.